dau un dealer și pe mereu party. Să vedem ce mașini au mai băgat ăștia pe stoc. M-aș interesa de un Logan. Bă, ăștia tot nu bagă Loganul pe stoc. Chiar dacă toți îl cerem. Ar putea să prindă 455 la oră. Fiindcă e modat. Foarte modat și s-ar putea să prindă vreo 400-500 la oră. Dar gândiți-vă, cu Logan, 400 la oră. Păi pentru ce vă mai trebuie BMW? Mergeți cu Logan 1 punct gaz. 2.1 gaz. 2.1 gaz. Și mergeți cu avionul zbori. Bine, se pare că nu mai avem. Am BMW-ul ăsta de aici, din 2001, dar nu e bun de nimic. Merg la pe ăsta din 2014. Da, mi le-au pe ăsta. Uitați cum arată. Față de Roland, da, îl iau. Da, tată. Așa. Mai am 1.000.000. Bine. Uite, putem să luăm această Skoda de aici, da. Stai să văd și cum arată. Mișto interiorul și ăsta, dar 2018. Cât costă? 24 de milioane. A costat mai mult ca BMW-ul din 2014. O să-l iau, uite, în episodul de astăzi, sigur îl luăm. Bine, plecăm de aici. Ia uitați-mă pe ăștia. Bine, ne spawnăm preferatul meu vehicul. Ok. Nu ne trebuie ăla. Uite ce idiot. Bine. Totul e bine, dar nimic în regulă. Așa, mă, din să simt și eu drum bun decât ăsta. De zăpadă pe ei și nu-mi place. Într-o fază aluneci și alegi. Mamă, 220. 250. Încetinim. Mă, cum face la vale. Ăsta la deal. Nu prea e cine știe ce, dar eu mă mulțumesc. Decât să am ceva Mustang, ceva acolo, mai bine am Kawasaki. 4 ori mai bun.
E că în față e curba nasoală rău. Și că nasoală. Bă, dar voi în com mi-a spus că e curbă nasoală pe aici, pe undeva, dar se ia foarte ușor cu motocicleta. Asta putem să băgăm un mic speed. De acolo în față văd ceva șerpuit. Văd curba de asta mai șerpuit. Aoleu, aoleu, aoleu. Da, poate să avut dreptate. Chiar dacă nu trebuia să o iau cu 100 la oră. Dacă o să mergem cu 150. Uite ceva în față. Oh, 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 oh. Da, primul accident din episodul de astăzi. Nu mai tată. Hai să ne ducem pe autostradă. Nu suport. Uite autostradă pe undeva pe acolo pe jos, trebuie să o luăm pe aici. Și mi se pare că coborâm pe ceea ce pot să mergi mai repede. O luăm puțin pe arătură pe aici. Chiar dacă. Și pe undeva sub pod. Oh, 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 oh. Uite. Autostrada. Sau? Da, autostradă. Hai să-i dăm. Hai să o luăm înapoi, că încolo nu mai le dur prin tunel, deci nu are nicio logică să o luăm pe acolo. Opa. Mamă. Bine. Acum mai dăm un mic test la BMW. Ho, ho, ho. Nici chiar așa. Nu mă așteptam să merg așa. Încă stăm la semafor, deci ca să vă arătăm interiorul. Uite ce handicapat. Bine. Interiorul e totul mișto. Farul, chiar dacă le aprindem, far de BMW. Deci de-aia o să dăm ca să vedem de afară. Yeah. Cam așa ceva. Vedem cât prinde. Uitați acolo kilometrajul. Stai că mergem și cu asta pe autostradă. Nu stăm ca pipilăie pe aici. Ia uite. Serios, are muzica aprinsă pe contrasens. Dacă auziți ceva, să-mi spuneți. Eu vă pun difuzorul aici ca să auziți și voi. Și dacă iau camera, fiți atenți. Nu mai se aude, doar dacă pun camera aici. Ia uite-l și pe ăla cu motocicleta. Hai că dăm parte, ia să ieși eu din mașină.
Ce vrei, mă? Tată, what? Cum rezistă, bă, boxele de la Skoda? Două. Eu dacă pun muzică la BMW după YouTube, nu o să mai am BMW. Așa. Hai, pa, băieți, v-am lăsat. Am farurile aprinse oare? Nu le am. Dăm pe L, gata, le avem aprinse. Ia. Hai că se face zi și o să putem să vedem dinăuntru. Am plecat de la băieții cu muzica. Mamă! Uite-l pe ăla cu elicopterul, da? Bă, what? A. Dădusem eu pe manșalier. Uitați. O luăm direct pe scurtătură. Nu ne prea interesează pe noi. Hai. Oh. Prea rapid, prea furios. Eu merg cu Dacia, iar tu pe jos. Prea rapid, prea furios. Rămâi prost când apos pe nos. Oh, nu mai da în drift. Nu ne trebuie drifturi. Ce-am făcut, mă? Am ieșit din mașină. What? Am ieșit din mașină? Se pare că da. Hai să ne dăm un mic să... De fapt... Hai că o să stai din videoclip până ajung eu acolo. Mai e ceva. Așa. Așa. Bă, ce facem ăsta? Bă, ho. A, spui, Mercedes în mijlocul drumului. Dar bună idee, tată. Cea mai bună. Uite cum intră mine. Frate, ăsta n-are... N-am, hai, dă-te, n-ai. Pac. Avem 10 milioane, da? Nu, trebuie mai mult de atât. Cum facem banii ăia? Trebuie să ne teleportăm la o cursă. Uite, intrăm aici. Pe mods. Race. Circuit race, nu. Drag race, nu. Higway race, da. Asta e bun. Mai era sub Higway race, mai era ăla. Ia uite-i pe băieți. Tot cu Skoda nebună, mă, bă, da. Nu înțeleg ce aveți, frate, cu Skoda. Dar mă mir, cum să întreagă Skoda un BMW? Dar totuși, hai să nu punem Skoda la îndoială. Oh. Oh. Hai să dăm așa. Higui. Trebuie 8 player pentru o cursă serios. Pa! Noapte bună!
Pa, băieți, noapte bună. Trec direct din ăștia, pa. Faceți voi cursă copleri. Și ce mai era? Drag race-ul. Bine, hai să dăm un drag race. Că poate ne mai facem și noi bani. Dar dacă nici 200 nu prinde, mai facem bani la vară. Haide. 200. No. A fost obligat. Mamă. Mamă. Bine. Apăsăm pe nos. N-avem nicio treabă. Ies 11 milioane din 10. Poate ne facem și mai mult. Hai și înapoi acum. Cred că aici poți să-ți faci cei mai mulți bani. Bine, așa cred. Scuzați-mă, sunt puțin răcit. Oh. Mai bine merg cu celălalt BMW, că ăsta prinde nici 200. 150, 160, 170, 180, 190, să chinuie până la 200, 200, 210, oh. Cum s-a auzit un ecou. Bine. Îmi spawnăm altă mașină, tată, numai. Uitați, ăsta e BMW-ul care am mers noi cu el și noi o să mergem cu ăsta acum. E un BMW din 2001. Să vă arăt și interiorul. Vă spun după acum că nu prea se vede nimic afară, fiindcă are geamurile negre. Uitați interiorul. Mai mișto decât ălălant, chiar dacă ăla era din 2004 și ăsta din 2001. Parcă ăla era mai mișto. Dar nu știu viteză mare. Ia. Easy. Se duce easy. 200 direct. 240. 250 și acum încetinim. Pe autostradă. Ar merge să-i dăm. Uite autostrada acolo. Hai să mergem pe autostradă. Pe autostradă ar fi super mișto să mergi cu asta. Nu a dat să mă norează afară, tată, și trebuie să ne uităm din nou de afară, fix ce nu vreau eu. O să ne uităm puțin de afară. Ca să zic și eu așa, să sperăm că credeam că nu... Cred așa dintr-o mare sime că voi n-ați văzut nimic pe tot parcursul episodului, doar când am mers cu motocicleta, fiindcă aia n-are geamuri. Normal. Ho. Fără drepturi. Uitați autostrada pe sus, noi aflăm liniștiți pe drumul acesta, fără nicio treabă și să vedem cât îi dăm. Ia. 230, deja bine, e totul 250, hai un 300, un 300 cred, 300, nu, 270, uitați, înăuntru dacă vedem așa, s-aude bestial. Bă, nu vă garantez că nu o să facem accident aici. Că sigur o să fac eu, sigur ceva greșit. Dar până acum nu e totul bine. Și m-am lovit într-o bară. Dar tot bine, totul. Da, eram sigur.
Stingem semnalizarea, tată. Stai. Să apăsăm puțin în dreapta. Așa. Ia. Mai vedem și dinăuntru. Accident pe autostradă, tată. Nu mă întrebați de ce nu vin player pe autostradă, fiindcă iau mașini prea bune și trebuie să meargă la un drag race de la mare. Fiindcă noi avem mașini cât de cât proste. Eu merg cu BMW din 2001 și aia merg cu Skoda din 2018, serios acum. Bine, nu-i mai zic pe aia cu miliarde de lei care își bagă și Robux în joc și își cumpără dita mai McLaren-ul, care pe aici, nu știu de ce, dar prinde 600. Dar eu mă mulțumesc frumos cu BMW-ul meu, că nu mă dezmulțumește cu nimic. Dar uite, 16 milioane, yes, de la banca. Deci de acum ne mai plimbăm puțin cu nostru dat drumul. O să avem 24 și ne luăm Skoda. Dai, bă, dai, că e lungă autostrada aia, uite câtă lungă e. Să nu credeți că țin o camera prea așa și nu vedeți spatele mașinii, nu, am dat eu mai zoom pe mașină și nu mai se vede. Mă, câți bani fac acum? Așa, tată. Nu înțeleg cum prinde asta din 2001 mai mult decât aia din 2004, dar... am ajuns la sfârșitul hărții. Poate o să fac și niște episoade cu joculețul Car Dealership. Cum că mi se pare că am văzut eu acolo câte ceva update-uri de astea șmechere. Hai, 19 milioane, hai. Dăm și luăm Skoda. Și mai rapid, și mai furios. Eu merg cu Dacia, iar tu pe jos. Abia aștept să bage Dacia pe stoc, că-s primul care o ia. Nu o luăm pe acolo, o luăm direct pe autostradă, mereu. Bagă, tata, nu încetini. Nu încetini niciodată. 20 de milioane, perfect. Aici, opa, așa. Am luat curba la 200 la urmă. Haide! Și aici oprim, că nu mai sunt LED-uri în față și nu știu drumul, sau cred că e și capăt de hartă. N-aș verifica, fiindcă mi-e lene. 21 de milioane, foarte bine. Haide. Sau cred că o să-mi iau o Supra, tată. Chiar dacă are 20 de Robux, nu, ăsta 200 de Robux, nu, îmi iau o Supra. Chiar dacă și Skoda e bună, Supra e și mai bună, tată. Noi trebuie să facem 28 de milioane, deci cred că o să-mi iau o Skoda. Am intrat pe drum, dar să mai lăsăm accelerația puțin, că se pare că nu mai avem benzină în rezervor. Haide. Bă, abia aștept să iau Loganul. Aoleu. Dumnezeu. Aproape 24. Fiți atenți. Ia uite-l și pe ăsta, Cred că l-ați văzut și voi pe video. Făceați ce fac și eu, bani. Numai că eu fac într-o metodă mai șmecheră.
fac cu accelerația la podea. Uite-l în față, cred că îl întrecem, chiar dacă el a luat-o înaintea noastră. Îl întrecem, tată, îl întrecem. 270. Pa, băiatul! Hai că se duce. Se duce, tată. Urcăm aici valea și mi se pare că trebuie să apară din nou intersecția acolo, că noi o luăm de la capăt și venim de la un alt capăt, știți? Uite, dar de data asta m-am lovit, nu ca data trecută. Dar totuși nu e mare, bă. Nu e vai. Se face noapte, tată. Măsur. E la limită. Opa, pe zăpadă nu merge, Hai înapoi. Fiți atenți că trebuie să vină și ăla cu Alfa Romeo. Da, nu ne întrece. De data asta nu mai luăm și noi pe aici. O luăm direct în față. Știu că nu mai vedeți nimic, uite, apăs aici, nu? S-ar putea să mai vedeți ceva? Nu. Nu se mai puteți să vedeți nimic, doar dacă stați focusați pe ecran. M-am uitat că nu trebuie să iau pe aici. Acolo șinele de tren, deci o luăm direct pe aici. Hai, tată. Hai că după cred că o să plec la dealership. Îi mai dăm un test la ce mașină o să iau. Și o să ne plimbăm episodul următor cu ea. Nu. Că știți, s-a făcut noapte și nu prea să vedem. Deci ar trebui să fie tot ok. Ce-am făcut, mă? M-am ajuns la sfârșit. Ok, hai că mă duc eu. Singur ca un pipilău la dealership. Ca întotdeauna ajungem easy. Wow, stare mașină de aia mică albastră, tată. Forță. Pac, hai să ne ducem. Ia, hai, tată, să vedem. Pe aici, ca întotdeauna, muzică, tot ce trebuie, oameni cățărați pe sus pe la boxe. Așa, hai să ne luăm mașină. Maci. Cred că ne iau... Uite, eu credeam că Supra e 28, dar de fapt Porsche e 28 de milioane și Supra e 38. Dar Skoda e 24 de milioane. E Skoda Turismo. Bun, nu știu ce să zic. Ia să dau pe aia să vedem cât prinde. 249 la oră. Nu. Înapoi. Și cât prinde asta? 323. O iau. Pac. Ia uitați. Pac. Ia uitați. Dar faza e că nu o să văd niciodată dinăuntru care geamul e foarte negru. Perfect, tată. Hai să mergem să-i dăm un mic test și după aia închidem episodul. Pleacă BMW, nu mai îmi place de tine, pleacă, hai. Chiar dacă am făcut bani. Bine. Hai să
vedem. Mamă. S-aude ca tractorul. Ia stai să vedem cum se vede dinăuntru. Și interiorul de tare. Bine, el are mișto, da. De. Nici ca celelalte mașini. Hai să vedem. Ho! Deja am dat în ceva, abia am cumpărat. Hai, lasă. Deci, nou-nouță cumpărată, nici măcar atinsă puțin de stradă. Ca expresie. Ia să vedem. Da, mașinile rapide nu trebuia să ia curba greu, așa știam eu. Nici chiar viteza luminii. Uite. La curbe din astea așa. O să ne plimbăm cu ea. Oricum, sigur, în episodul următor o să începem frumos cu o nouă motocicletă. Uite, o luăm pe aici pe arătură, fiindcă știu că o să ieșim direct în autostradă. Ia. Miau. Pac, uite autostrada. O luăm pe aici. Și fiți atenți aici. Urcăm pe partea... Mamă, dar ce dript dă pe zăpadă. Hai, mă, că vreau să mă urc pe aici. Aoleu, și acum trebuie să mă duc înapoi, să-mi iau din nou avânt, ca să dă drifturi. Se aude ca tractorul când motorezi. Hai, mă. Bă, asta nu dă mașalia. Ba, dă puțin. Haide, mă. Gata, ia. Ce faci? Bine, și aici s-a terminat acest episod, fiindcă a intervenit ceva cu Robuxii mei. Și... mașina, după cum vedeți, e ascunsă pe aici pe undeva, dar dacă eu mă duc așa frumos și sar, e aici. Da, accident pe autostradă, nu mă întrebați. Deci, la revedere cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați like și o să mai facem episoade noi în curând. La revedere!